Bine ai venit la MotoADN TV, canalul care te însoțește în călătoria ta în lumea motociclismului. Aici găsești știri din comunitatea moto, review-uri, evenimente, dar și alte materiale utile motocicliștilor de orice nivel. Eu sunt Marius Vasile, sunt instructor certificat BMW Motorrad și astăzi fac parte din echipa care vă va ghida de-a lungul acestei zile frumoase de test drive to execute. Suntem la Track Days organizate de BMW. Unul dintre evenimentele din ultima perioadă, oarecum tradițional, alături de noi este Ionuț, pe care sigur îl știți de la BMW. Bine te-am găsit, Ionuț! Bine ați venit la noi în vizită astăzi. Suntem în vizită aici la Adâncata, un loc în care, adevărat, uite, revine lumea să testeze BMW-uri. De câți ani? De câți ani faceți evenimentul acesta? E 7 ani în care facem evenimentul ăsta. Am început acum 7 ani, a fost prima ediție, așa, a fost un test făcut împreună cu colegii de la auto la momentul ăla. După care, începând cu anul următor, am început să facem un eveniment de sine stătător. Mă ocup și de piața din Bulgaria, am avut și câțiva ani la rând și colegii din Bulgaria aici, până a fost cu pandemia și a fost un pic mai complicat să se organizeze să vină aici. Și ce mă bucur este că văd că și ceilalți importatori copiază modelul și încep și fac acele gen de evenimente, care eu cred că și aduc contribuția la creșterea pieței, la fenomenul moto în general și e de bine din punctul meu de vedere. Începe lumea să se învețe cu circuitul de la Adâncata. Acum, fie că ai vreo treabă cu latura sportivă sau nu, iată că poți să te dai și cu un R18 pe aici, pe la Adâncata. Apropo de asta, spune-ne, te rog, anul acesta, care e flota de motociclete de riders? Câte sunt și de ce tipuri? În primul rând, noi îl numim Track Experience, nu Track Day. Ok. Pentru că nu poți să faci neapărat un Track Day cu un scooter sau cu un aeroplic, dar îl numim Track Experience pentru că până la urmă vrem să oferim o experiență. Asta este poziția corectă. Mi-am dat seama că e într-adevăr o experiență pe track pentru oricine. Adică explicațiile au fost de la bază, de la poziția pe motocicletă până la abordarea virajelor și abordarea circuitului în sine, ceea ce e bine încurajator pentru oricine să vină să testeze. Spune-ne, te rog, cui îi se adresează acest eveniment? Ai menționat clienții BMW și în afara lor? Noi facem acest eveniment, propriu-zis, să acordăm fiecărui dealer de-al nostru câte o zi, în care el își invită clienți, potențial clienți, parteneri și mai departe. Avem și un slot pentru noi ca importatori, ca BMW România, unde chemăm parteneri, jurnaliști. Dar, în general, noi facem o combinație, dacă pot să-i spun așa, în sensul de nu facem o grupă doar pentru jurnaliști. Punem jurnaliștii la un loc cu clienții, astfel încât, adică noi încercăm să oferim aceeași experiență pentru toată lumea, nu se simte cineva tratat diferit și asta e modul în care o facem. E și componenta de networking până la urmă și rezultă. Și o componentă de networking, când lumea vine se simte bine, avem și vreme bună și zâmbete pe față, adică cumva se creează un context frumos și asta ne dorim, pentru că sloganul nostru e Make Life a Ride și când vezi că zâmbește cam toată lumea aici, îți dai seama că ți-a atins scopul făcând lucrurile astea. Deci testează prima dată pe circuit, apoi probabil își iau și poate un ride test pe stradă. Da, poate a doua oară, însă îți dă foarte multă siguranță și faptul că ești aici, faptul că okay, nu e nici poliția, zic că poți să mergi mai tare decât poți să mergi pe stradă. Dar în primul rând e componența sau de siguranță, care ne place sau nu, nu poți să ai la fel pe stradă. Așa e. Este un mediu deja cunoscut pentru faptul că e un mediu sigur în care să poți să testezi motociclete. Și o comunitate care se creează, adică sunt multe lucruri care contribuie la decizia asta de achiziție. Nu e doar că îți place motocicleta, modelul sau brandul X sau brandul Y, mai puțin important. Trebuie să simți și că faci parte din ceva și noi asta încercăm să definim și să construim aici o comunitate mai mare, mai puternică, mai frumoasă, mai. Reușiți să faceți asta, iar anul acesta e chiar unul special, știm că e un an aniversar, 100 așa de este. Ani de Motorrad și aveți multe evenimente care se leagă de acest moment aniversar, ar fi păcat să nu fie așa. Spune-ne, te rog, ce înseamnă acest milestone pentru BMW și chiar și pentru noi aici în România, nu e de 100 de ani, dar să zicem că a venit cu tot cu istoria la bagaj. Da, sunt 100 de ani brandului, într-adevăr, anul ăsta, în septembrie mai exact se împlinesc. Ce pot să spun că e special este că există un statement pentru următorii 100 de ani.
De fapt, pentru că asta ne dorim, să construim în continuare motociclete, construim motociclete care plac clienților, care sunt atractive, care sunt calitative, adică toate aceste lucruri încercăm să le facem. E un statement în primul rând și un lucru care ține de istoria pe care o are brandul. Pentru 100 de ani nu e puțin deloc.